Construit pentru restaurante, sistemul de vânzări de Lipal îți permite să gestionezi comenzi de pe orice dispozitiv. Folosește stația principală, telefoanele ospătarilor sau chiar pe cele ale clienților. Accesează planul de mese al restaurantului și selectează masa. Adaugă produsele și trimite comanda pentru preparare. Totul se sincronizează automat pe toate dispozitivele configurate. Acum este foarte ușor să separe o comandă și chiar să o transfer la o altă masă. Pentru că știm cât de importantă este securitatea, acțiunile sensibile precum schimbarea prețului, a cantității sau ștergerea unei comenzi sunt protejate de validarea managerului restaurantului. Aceasta se poate realiza în mod facil cu un cod PIN sau cu ecusonul. Cu toții ne dorim să avem clienți fericiți. De aceea, fiecărui preparat îi este atribuit un fel de mâncare pentru a putea fi servit la timp. Clientul dorește să primească totul în același timp sau o altă ordine a preparatelor? Putem modifica felul, iar bucătăria va fi notificată. Pentru că ne dorim să acoperim toate părțile restaurantului, avem soluția perfectă și pentru bucătărie și bar. Cu ajutorul monitoarelor, bucătarii și barmanii pot vedea în timp real comenzile plasate de ospătari. Pentru fiecare comandă, monitorul va afișa produsele, cantitatea și felul. Stagiile de preparare sunt și ele prezente pentru a asigura o comunicare eficientă între bucătărie și ospătari. Când preparatele sunt gata de servire, ele vor dispărea de pe monitor, iar ospătarul le va putea identifica vizual.